Македонско радио, Радио Скопје и Радио Македонија. Radio 22. Почитувани слушатели, Идеме одговор. 4 месеци на починати и 862 нови случаи на COVID-19 од направени 2006. A încercat o deviere acolo în Hoban, mingea a fost respinsă, un șut centrarea lui Ovidiu Burcă, a încercat o reluare acolo, Rondon, însă atenți apărătorii formației elvețiene în speță, golkiperul Von Balmos a reușit să rețină și contra. Celtic let a 2-goal lead slip on the road against Lille. Manchester managing to put it back to 2-2 at full time. If they were to move on yet, but Brazil say they won't have Fabinho with them during the next international break. In the Champions League with a hamstring injury. Au respins din nou foarte bine cu Cluj recuperează din nou elvețienii de câteva zeci de secunde prezenți în jumătate de teren.